Salut, bă, regilor, eu sunt Tigheanu XVS și vă las secvențele astea de la 1v1 cu un bot care se dă drept fată și după ce s-au ofticat au venit 3 pe 1. Vă pup, vă respect, hai cu like-ul! Om, că-i bătrân sărac, cu pensia mică, dar pula de 24. Că o dați la tineri și o dați degeaba. Barbă întărite, ei nu știu să-și facă treaba. Săptămânal în club, fete de 20 de ani. După 3 pahare vă vindeți pizza pe bani. Prin cluburi în baie, faceți numai războaie. După 2 linii puneți curul la bătaie. Ai bani fuți, dacă nu stai și te uiți. Cam așa stă treaba în 2025. Vrei pizdă în ziua de azi, toate cer lovele. De unde atâția bani, fă, dați-vă în bilele mele. Ai bani fuți, dacă nu stai și te uiți. Cam așa stă treaba în 2025. Vrei pizdă în ziua de azi, toate cer lovele. De unde atâția bani, fă, dați-vă în bilele mele.